Auzi ce Andrei, bagă un gulă pe ceau că te blochează. Asta e cum era înainte Jeff-ul, știi? Dar acum e la tine. Ce te pătiți? Da, chiar ți-am dat astea mari, asta-și ca și la mitrale de companie. Asta pentru elefanțe. Așa, trage în tot pe șeful. A făcut documentele pentru camera de copii delicte. Acum scriu la ea. Oh, Nelu, scuză, nu te-am văzut de... Nu te-am văzut de Stiva, de... Stiva de A. Da. Pe Congelat, da. E mai mult aici. Soine, vezi că hai să spun două vorbe de... așa, de încurajare. Zice și. Vezi că te... O să-ți